Pu, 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 vreau să stau și eu aici. Vrei să asculți? Ai ce precuță ești. Gărgărița, da, acolo e gărgărița. Gărgărița. Citește, ia citește, mama, ce scrie acolo? Papi, baba. Vrei să-ți citesc? Hai să vedem ce spune. Spray nazal 100 de ml. Vă rugăm să citiți cu atenție instrucțiunile de utilizare. Acum așa, mama? Citește și tu, mama. Papa, ce Citește, mama, ia citește. Citește cu voce tare, să te auzi. Acum și mami? Și mama să citească acum? Hai să vedem ce spune. Produsul poate fi utilizat în orice poziție. Aqua mare conține apă de mare colectată din adâncurile Oceanului Atlantic. Și ama citește? Da. Ce mai spune, mama? Ce mai spune? Ia zi. Ce zice acolo? Da? Da. În ce?